Bună să ne fie inima tuturor! După ce a recunoscut rezultatul alegerilor, George Simion contestă alegerile, ieri anunță pe TikTok că face contestație și spune că nu este muiere, este luptător și nu este nici trădător. Eu i-aș spune lui Georgica Simion că ar fi fost bine să fie muiere, dar din păcate el este fetiță. Și este fetița celor de la Kremlin. Astăzi o să vă arăt niște lucruri foarte interesante. Ce zice un strateg geopolitic american despre mișcarea rușilor în România? Și dacă vă mai aduceți aminte, tot Georgica Simion spunea înainte de turul 2 al alegerilor că el nu este de capul lui. Și ce cred eu că s-a întâmplat? Georgica Simion este acum împins așa de la spate să facă anumite mișcări, pentru că nu e așa cum o declara și el, nu este de capul lui și atunci trebuie să execute ceea ce vine de la Moscova, via Viena. Că dacă vă aduceți aminte, a fost între turul 1 și turul 2, după ce și-a luat-o în freză de la Nicușor la Euronews, a fost la Viena să ia niște lumină de la Ruski Mir. Și după aia s-a întors în țară și a făcut tot felul de nebunii, inclusiv ce a făcut în Franța, unde ne-a făcut, și o să repet lucrul acesta, ne-a făcut de râs și pe noi, românii din România, și pe românii care au un job, care au un loc de muncă în Franța sau în străinătate, în general. Românii s-au mai făcut de râs și cu rezultatul alegerilor. Românii din diaspora, din anumite țări care au votat cu ei, nu toți românii din diaspora, din Franța, Italia, Spania, Marea Britanie au votat cu el. Au fost foarte mulți care au votat și cu un candidat mai citov la cap, un candidat mai european, un candidat pentru România cu Nicușor Dan. Nu o să-l laud prea mult pe Nicușor Dan. Ieri l-am auzit vorbind în engleză, destul de prost vorbește engleză, știe cuvintele, dar le pronunță foarte prost. Cineva să-i spună lui Nicușor să nu mai zică think în loc de think, măcar atât, think. Acum cu dă și cu alte chestii, nu ne mai. Think-ul ăla înseamnă a se scufunda, nu a gândi, nu a crede. Bun, dar Nicușor Dan în rest a vorbit foarte bine și a spus niște lucruri foarte interesante la CNN ieri în interviu. Ce m-a mirat pe mine foarte tare, servilismul celor de la Antena 3 CNN, care după ce l-au bălăcărit când era candidat în primul mandat al lui Nicușor Dan, l-au făcut pulbere atunci. Acum au spus, Nicușor a vorbit într-o engleză impecabilă. Mihai Gâdea zicea chestia asta. Nu e ok să faci din asta. Adică Gâdea, eu înțeleg că te-ai dat pe brazdă, că acum parcă suntem într-un Matrix, nu vine să cred că a trecut de cealaltă parte a baricadei cei de la Antena 3 CNN, dar hai, puțină decență, Gâdea, că înțeleg eu să dai așa limbi, dar noi ăștia care mai știm engleză, franceză și alte limbi, care am mai umblat și prin străinătate, cunoaștem că Nicușor a vorbit prost în limba engleză. Prost ca pronunție, nu ca vocabular, să ne înțelegem. Și atunci, hai să ne întoarcem la subiectul nostru și să vedem de ce George Simion este împins de la spate să facă anumite mutări, pe care eu cred că el nu le vrea, pentru că eu cred că el face ceva în pantalone acum, așa mărum de tot, pentru că este foarte, foarte frică de ce se poate întâmpla, pentru că, după părerea mea, statul român ar putea să facă niște investigații și să ia legătura cu ucrainenii, cu cei din Republica Moldova, cu autoritățile de acolo și să înceapă un dosar
pentru agentul FSB, posibilul agent FSB, George Simion. Sunt curios dacă l-au urmărit și ce a făcut la Viena, pentru că era totuși un candidat suspect. Un candidat manciurian care făcuse deja, bătuse palma cu Călin Georgescu, alt candidat manciurian, care clar este în serviciul rusesc, și acum ăștia doi ar trebui un pic supervizați. Nu spun să se facă poliție politică, Doamne ferește, dar, domne, când tu te pui cu rusul, da, haideți să vă arăt ce zice de fapt un expert în geostrategie. Well, Peter Zine here, coming to you from Chicago. And before I go and get some pizza, because duh, we're going to take a break from American politics and economics and, for the moment, and we're going to talk about a country that doesn't come up very often, and that is Romania. Now, Romania just had their second attempt of the first round of the presidential elections. The first round a few months ago was canceled. We'll link a video to that piece here. After basically the Russians massively intervened to the point that it was just stupidly obvious, and it appears on the surface like that has now happened again. The Romanians do a two-round system where everybody gets to run the first round, and then they have to have a runoff for the second round. Now, last time around, the guy in play was a guy by the name of Georgescu, who was kind of a nobody. He had been a minor cabinet minister. Deci, oameni buni, cei care ați votat cu Georgescu anul trecut, știe toată lumea, inclusiv strategii geopolitici americani, că Georgescu era un nimeni. Și voi l-ați votat, cu toate că era un nimeni și că avea un trecut în ultimii 10 ani că era destul de suspect. Nu făcuse nimic, locuise la Viena fără niciun job. Mă rog, el are un job, dar nu este un job care să apară în vreo statistică, vreo dovadă. Adică jobul de agent FSB nu are cum să apară, pentru că e secret, nu? Back in the 1990s, and that was it. And then he vanished from the political scene, barely held down a real job, and all of a sudden, wow, he's back on the political scene and came in first in the presidential election. The Russians basically made up 20 million fake accounts in a country that doesn't have 20 million accounts on social media. 20 de milioane de conturi false au făcut rușii pentru agentul lor, FSB, Călin Georgescu. Vă dați seama câți bani s-au cheltuit și cum și-au luat acum în bot la alegerile astea, după ce au dat greșit cu Simion? And canvass the country for him. This time around, the guy's name is Simion, and something similar has happened. Simion is even more of a nobody. He was never in government before, has never had a real job. He was a professional protester. So imagine AOC in the United States if she hadn't had that job of being a bartender and she just went straight into the presidential election and did well. That's basically this guy. Anyway, he actually... he sued the government a couple years ago for accusing him of being a Russian agent, and in the court case they actually proved that he was a Russian agent. So the fact that he's even allowed to run, Romania, who knows? Who knows what's going to... Apropo, autorități române, cum naiba a trecut Simion, care e același aluat cu Georgescu, de filtrul ăsta la CCR și la BEC? E o întrebare. Oare și voi, o parte dintre voi din statul român, sunteți cumva mânjiți cu treaba asta rusească? Hai să vedem ce zice. Going to happen with the specifics, whether or not the Romanians are going to try to do this a third time, I have no idea. But why the hell are the Russians so focused Asta on e important Romania? de știut. Well, it's a geographic thing. There are two pieces of geography that define this part of the world. The first is the Eurasian steppe, just this broad, wide open, about the same size as the United States is in total. That's flat and it's open and it's arid, and you just can't get much economic activity about it. And that is, in essence, Belarus, Russia, or Western Russia and Ukraine. And so the Russians, being from the Eurasian steppe, the only way they've ever figured out that they can be secure is to conquer all of it and eventually get to zones where you can't just run across the great wide open and punch them in the face. Get to a place where there's a geographic barrier. And that barrier is the second of those geographic items, and that's the Carpathian Mountains.
Hoppa! which starts in the Bingo! northwest at roughly the gates of Vienna and then wraps along the Slovak-Polish border, curving south through the eastern parts of Hungary and the western parts of Moldova and Ukraine, and eventually ending up in Romania. And Romania is where the southern anchor of where these two great features of the space come together. And so what the Russians have been after, what the Russians have always been after, is once they conquer the steppe, to anchor in the gap between the Carpathian Mountains and the Black Sea, where the Eurasian steppe ends. And so if and when the Russians succeed in conquering Ukraine, they're just going to turn their sights further west and go for the line of countries that basically make the entire periphery of the Eurasian steppe. So getting to Finland and the Baltic states right up against the Baltic Sea, getting through Poland up to Vistula, that's the river that separates the Eurasian steppe from the northern European plain, and then getting up into Romania and Moldova in order to plug the gap access from the southwest. That's what the goal has been, that's what it's always been, and they're using politics as a way to soften up opposition, of which Romania is part of this. Romania is actually the state in the region where they've had the least success, if you can believe that. So Hungary is ruled by a neo-authoritarian by the name of Viktor Orban, who has been blanketly pro-Russian for the last several years, to the point he's actually using his position as president of Romania to sabotage NATO and EU operations from the inside. Next door, you've got Robert Fico in Slovakia, who's trying to become Slovakia's Orban, but the democratic traditions in Slovakia are a lot stronger than they are in Hungary, and so far it's very back and forth. You've got Bulgaria, where about a quarter of the parliament is so tightly in Russians' pocket, they don't even have to be directed. They do what the Russians want before the Russians even say. And then you've got Serbia, which Serbia is kind of a mess, but it's Slavic and it has been pro-Russian really for the better part of the last 200 years. All that's left is Romania. And if Romania falls, then not only would the Russians have no problem pushing into the Carpathians, there's a very distinct possibility that they might be able to push all the way to the gates of Vienna. And that would obviously get a lot of attention from a lot of places. So this is an election in a place that most of you have probably never heard of that matters hugely. Because if Romania falls, the entire southeast quadrant of the EU and NATO falls with it, splitting Turkey and Greece off on their own, and we are in a fundamentally different... Deci, oameni buni, ați auzit? Ați auzit ce spune un strateg geopolitic american? Zan? De fapt, ce urmăresc rușii? De ce vor să pună lăbuța pe noi? De ce au investit atât de mulți bani în propagandă în ultimii 10-15 ani de a spăla, au spălat efectiv creierele la milioane de români? Inclusiv cei din diaspora au fost loviți de acest flagel. În timpul ăsta, Serviciul Român de Informații și în special departamentul Cyber Int, care trebuia să se ocupe cu combaterea dezinformării și cu combaterea atacurilor cibernetice venite din Rusia, care puteau să închidă site-uri, conturi, inclusiv platforme puteau să închidă, inclusiv TikTok-ul se putea închide. Ne-o spune cu gurița lui chiar Anton Rog în 2023. Acuz 2 ani imediat se fac, în iunie, a participat la ultima dezbatere, la ultimul material pe care l-a făcut un YouTuber. De atunci n-a mai zis nimic. S-a oprit, au început și rușii să pună din ce în ce mai mare presiune ideologică, să spele tot mai multe minți românești, iar după părerea mea acest Cyber Int, care are vreo 800 și ceva de 872, dacă nu greșesc, de ofițeri, ar trebui reformat și ar trebui să se înceapă cu niște demisii de la cel mai înalt nivel de acolo, pentru că, după părerea mea, nu și-au făcut treaba deloc și acum au pus Batista pe țambal. Faptul că am reușit noi, societatea civilă din România, să ne mobilizăm și să nu lăsăm România să cadă pe mâna rușilor, este în principal meritul societății civile românești.
nu al serviciilor de inteligență românești, care, după părerea mea, au fost făcute pulbere de către FSB. Iar statul român, sistemul judiciar, procuratura, ar trebui, după părerea mea, și după părerea altor oameni, care vedem ce se întâmplă în România acum și cum rușii încearcă să-și infiltreze oamenii la cel mai înalt nivel, adică la funcția de președinte a României, cu un parlament o treime în slujba rușilor, mă refer la Aur, Pot și Sos, poate ar trebui începute niște investigații, dacă nu cumva sunt deja niște investigații și oamenii să vadă clar cu ce se ocupă Georgescu Călin și Simion, George Simion. Și nu doar ei, ci și oamenii din jurul lor. Inclusiv Potra, care acum se ascunde. Știm cu ce se ocupă. În slujba cui sunt, trebuie demonstrat. Și România trebuie încet să iasă din această sferă de influență a Rusiei, dar asta nu se poate întâmpla peste noapte. Dar trebuie început de undeva. Nu mai au ce să caute liber, să zburde libere site-uri sau platforme care propagă retorica FSB-istă, retorica Kremlinului, retorica Rusiei. Așa că stat român, dacă te-ai trezit, mai ai 3 ani jumătate. 3 ani jumate mai avem până la alegerile parlamentare. Dacă ne-am trezit. Iar vouă, dacă v-a plăcut acest material, nu ezitați să dați like, share și să distribuiți acest material pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!